Să luăm o felie de pâine. Nu contează că e de pe jos. Ok. Punem o felie de pâine. Perfect. Am pus-o, sper că ok. Avem nevoie de carne. Așa că hai că vine domnul Dorel să ne aducă. Ia. Și că avem nevoie de carne, între timp pe jos. Ia uite. Direct drifturi face aici. Ok. Mie îmi trebuie doar carne. Și am și o strategie. Cum putem face rost? Cum putem pune mai multă carne odată?